I believe that I was demon possessed, and the reason is because I allowed Satan to enter into me. And Bună dimineața la premieră! Hei, ce faceți, oameni buni? Cum sunteți voi? Eu mi-am făcut o cafeluță neagră exact ca sufletul criminalului despre care urmează să vorbim în acest episod. Spoiler, avem un criminal schizo. În cazul în care nu mă cunoști, bune, eu sunt Kara, Pisică Neagră și pe canalul ăsta vorbim în fiecare sâmbătă despre o crimă, o dispariție, o chestie foarte ciudată care se întâmplă undeva într-un colț de lume. Așa că dacă ești fascinat și tu de partea asta întunecată a lumii, welcome to the club, honey, ia loc. Deci, astăzi discutăm despre domnul David și o să mă refer la el drept psihopatul, criminalul sau David, pentru că, da, nu poți să-i pronunți numele de familie. Hai, încearcă tu să-l pronunți. Nu ți-a ieșit nici ție? Ei bine, vreau să vă spun că, sincer, crimele lui n-au fost cine știe ce din punctul meu de vedere, adică cu siguranță există alți criminali mai înfiorători decât ăsta, dar sincer pe mine ce mai mult mă sperie la el fața lui. Are fața asta de parcă, nu știu, îi dai undeva între 5 și 40 de ani. Deci care așa fața de păpușel, de, nu știu, e ceva foarte creepy la omul ăsta. A fost un om destul de tulburat, adică veți vedea mai târziu că el a comis toate crimele astea sub ordinele unui anumit demon care a posedat un anumit animal, e ceva crazy. Însă cu toate astea, adică sincer, chiar dacă nu era nimic de capul lui, a reușit totuși să țină în alertă poliția din New York timp de ani de zile și ba chiar mai mult, a început să le lase bilețele la locul crimei. Și crede-mă că alea chiar sunt dubioase, așa că ia-ți ceiu cu cafeluța, ronțăierile și desigur, poftă bună YouTube! David s-a născut pe 1 iunie 1953 în New York și, sincer, avea cu totul alt nume, practic Richard David Falco. Deci, în niciun caz numele ăsta dubios pe care nu pot să-l pronunț. Practic, el s-a născut într-o familie destul de liniștită, mama lui Betty împreună cu tatălui Tony aveau un magazin, nu știu sincer ce fel de magazin, însă aveau afacerea lor și totul părea să meargă bine, până când la un moment dat Tony a aflat că Betty a avut o aventură, practic se flocoșea cu Joseph, un agent de vânzări și a rămas însărcinată. Și în acel moment Tony ce a zis? Băi, cine este tatăl? Adică situația era foarte complicată pentru Tony. În primul rând suferea că da, femeia l-a înșelat și în al doilea rând exista un copil, însă nu știa, băi, este al meu sau nu este al meu. Așa că i-a zis direct, scapă de copilul ăsta sau te părăsesc. Și până la urmă, da, femeia a păstrat copilul și Tony a părăsit-o pe Betty într-un final pentru o altă femeie. După cum v-am spus, da, într-adevăr, Betty l-a păstrat pe David, l-a și născut, însă la scurt timp după naștere l-a dat spre adopție și el, fiind practic nou născut, a fost adoptat foarte repede și în acest moment au apărut în peisaj Pearl și Nathan. Oamenii ăștia locuiau în Bronx, aveau o mică afacere, însă cu toate acestea erau niște oameni destul de modești și disperați că își doreau o familie din tot sufletul, însă nu puteau face un copil, așa că David a apărut la momentul perfect, a fost adoptat într-o familie foarte bună, i-a oferit un nou nume și un nou start în viață. Problemele au crescut odată cu David, adică pe măsură ce el creștea și problemele erau din ce în ce mai intense. Pentru început, el a fost descris ca fiind un copil cu inteligență peste medie, adică era super smart. Însă totodată nu avea niciun fel de interes când era la școală, era super plictisit, nu se integra, nu avea prieteni și mai târziu în viață, când a început să crească și să meargă singur prin diferite locuri, a început să fure și să ardă o grămadă de obiecte. Acum chestiile astea, adică faptul că iubea furtul și focul, spun foarte multe chestii despre el, adică în primul rând el când fura simțea adrenalină, simțea că trăiește, adică practic trebuia să-și pună cumva creierul la contribuție, gen băi bun, vreau să fur chestia asta, cum pot să ajung în punctul în care să o fur și mai apoi dacă sunt prins sau bănuit că aș fi făcut chestia asta, cum pot să mă scot din belele. Deci practic niște trăiri foarte intense, mai ales pentru un copil și mai apoi urmează focul. Practic chestia asta era menită să-i calmeze cumva anxietatea pe care o simțea. Cei care mă urmăresc de mai mult timp știu că la un moment dat am vorbit despre semnele timpurii pe care un psihopat le arată în copilăria lui, spre exemplu, să dea foc, să rănească animale și să ude patul. Trei chestii foarte importante și dacă un copil le face sincer, este un semn de alarmă. Cum nu, te rog frumos să nu-mi lași comentarii că și te-ai udat patul când ai fost mic, pentru că nu prea contează chestia asta. Contează să le ai pe toate trei. Să rănești animale, să fii piroman și să uzi patul. Și chiar dacă le ai pe toate trei, te rog frumos să nu spui singur diagnostic, mergi la un specialist. Mă rog, să revenim. Deci el a devenit un mic piroman, ardea absolut tot ce-i pica în mână, pentru că chestia asta îi calma anxietatea. Practic, un copil când arde orice, el simte că este în control. El decide ce arde, el decide cât timp focul ăla este menținut și practic ce dezastru lasă în urma lui. Adică, who knows, astăzi, nu știu, arde un Adidas și mâine poate toată casa este în flăcări. După cum vă puteți da seama, părinții nu erau foarte fericiți, adică se întrebau, bă, oare unde am greșit? Adică i-am oferit acestui copil tot ce am avut, cum putem să-l ajutăm, să-l îndreptăm, pentru că clar o ia pe o cale greșită. Însă totuși David parcă mergea din rău în mai rău, v-am spus, practic problema creștea odată cu vârsta lui și el a devenit din ce în ce mai
nervos, mai arogant. Un copil destul de dificil, nu ți era ușor să te înțelegi cu el, era foarte răutăcios cu toată lumea, din ce în ce mai agitat, din ce în ce mai nervos și foarte răsfățat. Pearl a murit de cancer pe când David avea doar 14 ani și chestia asta sincer l-a afectat destul de mult, deoarece el era mult mai apropiat de mama lui decât de tată. Știu că ambii părinți l-au iubit, însă totuși el a avut o relație mult mai specială cu mama lui și sincer din momentul în care ea a murit, el a început să fie cu adevărat nervos, supărat, trântea, înjura, nu te mai înțelege cu el absolut deloc și mai târziu, adică câțiva ani mai târziu, tatălui Nathan până la urmă s-a recăsătorit și a refăcut viața împreună cu o altă femeie și sincer cred că asta a fost ultima picătură în paharul lui David, pentru că era la modul, cum poți să o înlocuiești pe mama? Eu vreau iubire de la mama mea, tu trebuie să-ți faci o familie cu mama mea, nu cu o străină. Atitudinea lui s-a înrăutățit foarte mult, sincer, și se certa cu tatălui, se certa cu iubita acestuia și la un moment dat a zis la 17 ani, știi ceva băi, cu tine n-am avut o relație atât de specială, mama a murit și acum mi-o aduci pe pupăza asta în casă. Copilul meu avea deja 17 ani și a zis, mă duc în armată și chestia asta a și făcut-o în 1971, la doar 17 ani, copilul meu a ajuns în Coreea de Sud. Sincer, mica lui aventură în Coreea de Sud a durat undeva la 3 ani doar, pentru că în 1974 a fost dat afară din armată, nu știm de ce, și s-a întors înapoi acasă cu un plan bine stabilit. Băi, vreau să aflu cine sunt, de unde provin și ce am de făcut cu viața mea. Și el stătea și se gândea, ok, de unde încep? O caut pe mama lui biologică, Betty. O caută și într-un final o găsește, iese în oraș, ei discută, ea este foarte deschisă, adică ea nu s-a retras în momentul în care David a contactat-o, nu a spus, băi, gata, lasă-mă în pace. Și cumva femeia asta era mai mult nostalgică, își dorea cumva să restabilească o conexiune sau măcar să ofere niște explicații și când i le-a dat, David nu a fost mulțumit la modul, de ce m-ai abandonat? În el s-a născut chestia asta, băi, tu m-ai abandonat că eu nu am fost îndeajuns de bun pentru tine. Tu nu m-ai iubit, tu nu m-ai dorit, tu ești un monstru. Chestia asta este foarte importantă, mai ales în cariera lui de criminal, așa că da, să o țineți minte, vă rog frumos. Supărat, nervos și nemulțumit de toate explicațiile pe care tocmai le primise de la mama lui biologică, s-a dus la prietenul lui Sam Carr. Ei bine, băiatul ăsta avea un labrador negru și aici intervine o chestie destul de ciudată, sincer. David a spus că a vorbit cu câinele, de fapt nu cu câinele, ci cu demonul care trăia în câine. Practic, câinele ăsta era posedat de un demon antic și i-a spus următorul lucru. Vreau să omori oameni și să umpli toate străzile din New York cu sângele lor. Cam pretențios, bobiță, dacă mă întrebați pe mine, însă un doctor psihiatru a comentat scena asta și faptul că omul nostru vorbea cu un câine și a susținut faptul că de fapt David plănuia de mult o răzbunare din cauza faptului că a fost abandonat la naștere și cel mai probabil discuția pe care tocmai au avusese cu mama lui biologică i-a activat chestia asta. Efectiv, omul meu avea o rană de abandon și în timp durerea lui s-a transformat în nervi și dorință de răzbunare. Prima lui tentativă de crimă a avut loc în 1975 în ajunul Crăciunului și sincer bun, David are 22 de ani, nu are nicio idee despre ce înseamnă o crimă, cum să o comită și ce presupune, adică urmările de după, însă este sigur că vrea să o facă. La un moment dat, plimbându-se prin oraș, a ajuns la un pod și lângă podul ăsta se plimbau două fete care aveau doar 15 ani. Omul meu a luat cuțitul de vânătoare cu el în oraș, ciudat, adică asta înseamnă practic că el a ieșit în oraș și caute o victimă. Deci a ieșit setat pe chestia asta. Mă rog, a scos cuțitul de vânătoare și a început să fugă spre ele ca un nebun. Una dintre fete a fugit și una a fost rănită, a fost înjunghiată de câteva ori, însă a supraviețuit, a fost spitalizată câteva zile și a fost externată. Din păcate, fetele, sincer, n-au putut oferi prea multe informații polițiștilor pentru că totul s-a întâmplat foarte rapid și practic n-au avut timp să-l vadă pe criminal la față. După ce a avut tentativa asta de crimă, ce a spus? Ok, trebuie să stau cu minte câteva luni. Practic, el a așteptat să vadă, băi, mă bănuiește careva, mă caută careva, cum decurge ancheta și așa mai departe. Când a văzut că nu este căutat, nu este arestat, totul este safe pentru el, ce a zis? Bă, bun, hai să încercăm din nou. Suntem în 29 iulie 1976 și omul meu ce face? Lasă cuțitul de vânătoare acasă și de data aceasta pune mâna pe un pistol. Jody și Donna se plimbau, ok, erau afară. Două fete se distrau, nicio problemă și la un moment dat ce au zis? Bă, bun, hai să mergem acasă. Fetele au ajuns aproape de casa lor, undeva într-o parcare, dar totuși ce au zis? Bă, bun, mai stăm în mașină să mai discutăm, să mai bârfim. Au terminat bârfa și la un moment dat Donna s-a dat jos din mașină și a văzut un bărbat dubios care stătea și se uita la ea și a spus, băi, ce vrei? Psihopatul nu a spus nimic, se uita doar așa în ochii ei, efectiv cu fața asta, și a început să fugă spre ea. Se apropie de Donna, o împușcă direct în piept, ea moare instant. În acel moment Jody se
dă jos din mașină la modul, băi, trebuie să-mi ajut prietena, însă psihopatul a împușcat-o și pe Jody. Pe Jody a împușcat-o de 2 ori, o dată în picior și o dată în coapsă, în moment în care fata a picat la pământ și vreau să vă reamintesc, chestia asta se întâmplă într-o parcare, ok? David se uită la ea și zice: băi, oare să o omor? Adică, bun, fata asta este pe jos, sângerează, țipă, urlă, mai înainte am împușcat-o pe prietena ei, a fost destulă gălăgie în jurul meu, trebuie să fug pentru că cineva o să mă prindă. Deci, practic, el mai mult a fugit de la locul crimei și a lăsat-o pe Jody în viață doar din cauza faptului că era frică că oricine se putea apropia de ei în acel moment. Spre sfârșit, din nou, aceeași poveste, supraviețuitoarea nu a putut oferi prea multe informații polițiștilor, deoarece totul s-a întâmplat extraordinar de repede, era noapte, ea s-a aflat în mașină cât timp David a omorât-o pe Donna și mai apoi când David s-a apropiat de ea, practic ea era full adrenalină și nu cred că a mai gândit nimic. Din nou a urmat o perioadă de liniște pentru David. Practic el era foarte panicat că Jody supraviețuise și scăpase practic din mâinile lui și asta ce însemna? Era capabilă să ofere declarații împotriva lui, să-l descrie, să explice ce a văzut în acea noapte și prin urmare el poate va fi arestat, dar chestia asta nu s-a întâmplat. Suntem într-o zi minunată de 23 octombrie 1976. Avem un cuplu de această dată, da, bun. Cuplul ăsta a mers la film, au ieșit afară oamenii mei și au rămas în mașină să vorbească. Din senin, în timp ce vorbeau, geamurile din mașină au bubuit. Fata, care era și șoferul, sincer, nu a stat pe gânduri, nu a verificat nimic, a băgat efectiv a mea a 10-a și a început să conducă și în timp ce conducea, cumva încerca să se ferească de gloanțele care se îndreptau spre ea, pentru că ăsta nu se potolise. Fata a condus și s-a oprit într-un final când a simțit că este în siguranță și vreau să zic că în tot acest timp ea nu s-a uitat la iubitul ei, pentru că dacă s-ar fi uitat mai devreme ar fi nebunit. Efectiv, omul meu avea un glonț în cap. Dar, prin minune, ghișce, el a supraviețuit. A fost dus la spital, li s-au pus o grămadă de chestii de metal în cap, însă era sănătos. Bun, apare și poliția în peisaj. De data aceasta, polițiștii, sinceri, au fost capabili să facă anumite conexiuni și legături. Prima chestie care a fost observată a fost că, băi, ăsta mereu atacă câte 2 oameni. Adică niciodată nu merge pe stradă, vede un om random singur și-l atacă. Nu, mereu caută câte 2. A doua chestie pe care au observat-o polițiștii au fost gloanțele care erau identice din cazul lui Jody și Donna și cazul ăsta actual. Au zis, ok, bun, deci avem același criminal, practic avem de-a face cu un criminal în serie oficial. Foarte rapid oamenii legii au ajuns la următoarea concluzie. Băi, cel mai probabil criminalul nostru în serie vizează doar femei cu părul mediu spre lung, negru. Și da, polițiștii au gândit fix ce gândești tu acum. Băi, de data aceasta a încercat să omoare un bărbat. Însă vreau să vă spun că bărbatul ăsta avea trăsături feminine, era noapte, se afla în mașină și de asemenea părul mediu, adică l-avea până la umeri. Deci este foarte probabil ca David să-l fi confundat pe tipul ăsta cu o femeie. A mai urmat o perioadă de liniște, însă sincer foarte scurt, adică David parcă prinsese tupeu, a așteptat doar o lună și pe 27 noiembrie alte 2 studente au fost atacate. Practic fetele astea aveau undeva, cred că la 16 ani, stăteau în fața casei lor și vorbeau. La un moment dat ele au observat un bărbat îmbrăcat full army, destul de ciudățel, care se apropie de ele și ăsta a întrebat, băi, poți să-mi zici și mie, te rog frumos, cum pot să ajung la pam pam. Efectiv, le-a împușcat pe ambele fete și mai apoi a tras câteva focuri de avertizare în aer și a fugit. Din fericire, ambele fete au supraviețuit, Donna a fost împușcată în gât și cealaltă fată undeva lângă spinare și cred că a avut foarte multe probleme după incidentul ăsta pentru că cred că a rămas paralizată, nu știu sigur. Mă rog, un vecin a auzit împușcăturile, a sunat la poliție și ba chiar mai mult l-a văzut pe criminal fugind cu pistolul în mână. Suntem în ianuarie 1977 și avem un cuplu, Christine și John. Bun, oamenii ăștia au fost la un film, l-au terminat și au mai rămas în mașină, din nou, nu știu de ce toată lumea rămâne în mașină să vorbească. Dar da, oamenii mei vorbeau în mașină în moment în care a venit David și a început să tragă în mașină. Ei bine, John, care se afla la volan, a fugit într-adevăr, însă din păcate cam târziu, deoarece soția lui Christine, adică logodnica, a fost împușcată de 2 ori și mai târziu s-a stins din viață la spital. Ok, poliția deja nu mai avea niciun fel de info, adică erau la modul, bun, știm că avem un psihopat care urmărește femei, brunete, cu părul mediu, and that's it, și de obicei atacă câte 2 oameni odată. Așa că s-au gândit și ei că ar fi timpul să facă public faptul că au de-a face cu un criminal în serie. Odată ce chestia asta a fost făcută publică, sincer, toată lumea a început să nebunească. Femeile nu mai ieșeau afară din casă, se făceau blonde, se tundeau, efectiv încercau să facă tot posibilul să nu intre în vizorul criminalului
și erau la modul, băi, când îl prindeți? Sincer, polițiștii nici n-aveau ce să prindă, pentru că omul nostru, David, era efectiv no-name, era invizibil, nu avea prieteni, nu avea viață socială, nu exista niciunde. Fă și tu o idee, singurul lui prieten era câinele posedat de demoni. Pe 8 martie a ucis o fată în vârstă de 19 ani care se întorcea de la facultate, practic ea a încercat cumva să se apere de gloanțele lui și a ridicat cărțile deasupra capului, însă un glonț a ajuns direct în capul ei și a murit instant. După crima asta, el și-a câștigat prima lui poreclă oficială, practic criminalul de calibru 44, pentru că el folosea tot timpul un pistol de calibru 44. 10 martie 1977, avem din nou un cuplu aflat în mașină, oamenii mei vorbesc, moment în care apare David. Valentina, fata, a fost omorâtă pe loc și băiatul Alexander a ajuns la spital. Ei bine, acum care a fost problema? Problema nu a fost că el ar fi încercat intenționat sau nu să ucidă un bărbat. Adică da, Alexander, să știți că nu a scăpat, că Doamne vezi, s-a făcut milă lui David, nu a fugit. Nu asta a fost cea mai interesantă parte, ci faptul că de data aceasta criminalul le-a lăsat polițiștilor un bilețel. În biletul ăsta, practic, el a început să se plângă de faptul că nu-mi place că mi-a spus porecla criminalul de calibru 44 și să își bată joc de polițiști, gen, când aveți de gând să mă prindeți. Oare să vă citesc scrisoarea lui? Este dubioasă, not gonna lie. Când tata se îmbată, devine răutăcios și își bate familia. Uneori mă leagă în spatele casei, alteori mă închide în garaj. Sem iubește să bea sânge. Ieși afară și omoară, îmi comandă tata Sem. În spatele casei noastre, câteva, bănuiesc, victime se odihnesc. În mare parte tinere, omorâte, sângele lor scurs, doar oase acum. Nu pot să ies afară, dar mă uit pe fereastra din pod și văd lumea trecând. Mă simt ca un străin, sunt pe o altă lungime de undă față de restul care sunt programați să ucidă. Oricum să mă oprești, trebuie să mă omori, așa că atenție toată poliția. Împușcă-mă înainte. Împușcă să omori sau stai departe din drumul meu, altfel vei muri. Papa Sam e bătrân acum, are nevoie de sânge să întinerească. El a avut foarte multe atacuri de inimă, prea multe atacuri de inimă. Eu mă doare Sonny Boy. Îmi este dor de prințesa mea drăguță cel mai mult. Se odihnește acum în casa noastră pentru Doamne, dar o voi vedea curând. Vreau să fac dragoste cu lumea, iubesc oamenii. Locul meu nu e pe pământ. Vreau să mă duceți înapoi în Yahoos. Oamenilor, reginelor, te iubesc și vreau să vă doresc tuturor un Paște fericit. Dumnezeu să vă binecuvânteze în această viață și următoarea. Acum vă zic la revedere și noapte bună. Poliție, lasă-mă să te bântui cu aceste cuvinte. Mă voi întoarce. Să fiu interpretat ca bang, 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 Al tău criminal, domnul monstru. Scrisoarea originală este mai lungă, însă o voi posta doar pentru membri. Acum ne mulțumim cu ce avem, ok? Ok. Prima chestie pe care polițiștii au observat-o a fost expresia asta. Me hood it hurts Sonny Boy. Practic este o expresie scoțiană și s-au gândit, dacă ăsta de fapt este scoțian, și de asemenea au bănuit că probabil tatălui a murit din cauza unei asistente, ce mai probabil cu părul lung și negru, dar nu știu, așa au crezut ei. Mă rog, până la urmă polițiștii au făcut această scrisoare publică și au creat doar isterie, femeile au nebunit cu totul, v-am spus, s-au tuns chele, s-au tuns curs, s-au făcut blonde, nu mai ieșeau din casă, ceva rău. Adică avem destule informații încât să facem un profil psihologic și avem un schizo în libertate, un criminal în serie care ucide random. Adică, da, într-adevăr, el vizează mai mult femeile cu păr negru, eventual să fie câte două deodată, însă el nu-și alegea victimele dinainte. El efectiv mergea pe stradă și dacă se întâmpla să fii tu cu prietena ta afară, să fiți brunete cu părul mediu, era ok, dacă nu, mai căuta omul meu. Pe 30 mai 1977, Jimmy, care era editor pentru Daily News, a primit o scrisoare destul de ciudată și vreau să vă zic că prima chestie care a tras atenția a fost plicul în sine, pentru că pe spatele plicului scriau următoarele chestii: sânge și familie, întuneric și moarte, depravare absolută. Urmează scrisoarea în sine, pregătiți-vă psihic că este plină de greșeli gramaticale și o voi citi fix așa cum este scrisă. Salutare din șgheaburile din New York, care sunt pline de gunoi, de graj, de câini, vărsături, vin învechit, urină și sânge. Salutare de la canalizările din New York, care înghit aceste delicatese atunci când sunt spălate de mașinile de curățenie. Crăpăturile de pe trotuarele din New York și de furnicile care locuiesc în aceste crăpături și se hrănesc cu sângele uscat al morților care s-a instalat în crăpături. JB, îți spun doar să știi că apreciez interesul tău pentru acele crime recente și îngrozitoare de calibru 44. De asemenea, vreau să-ți spun că citesc zilnic rubrica și mi se pare destul de informativă. Spune-mi, Jim, ce vei avea pentru 29 iulie?
Poți să uiți de mine dacă vrei, că oricum nu-mi pasă de publicitate. Totuși nu trebuia să le uiți pe Donna și Laura. Nici nu pot lăsa oamenii să le uite. Erau niște fete foarte, foarte dulci, dar Sam este un băiat însetat și nu mă va lăsa să mă opresc să ucid până nu umplu toate străzile de sânge. Domnule Breslin, domnule, să nu credeți asta pentru că nu ați mai auzit de mine de ceva vreme. Nu m-am dus la culcare. Nu, sunt încă aici, ca un spirit care cutreieră noaptea, însetat, flămând, rare ori oprindu-se să se odihnească, nerăbdător să-i placă lui Sam. Îmi place munca mea. Acum golul a fost umplut. Poate ne vom întâlni față în față într-o zi sau poate voi fi uluit de polițiști. Oricum, dacă voi fi destul de norocos să te cunosc, îți voi spune totul despre Sam. Dacă îți place, ți-l voi prezenta. Numele lui este Sam cel groasnic. Neștiind ce ne rezervă viitorul, voi l-a rămas bun și ne vedem la următoarea slujbă. Sau ar trebui să spun că vei vedea următoarea mea lucrare? Amintește-ți de doamna Laura. Mulțumesc. În sângele lor și din Ghehab. Doamne, ce înseamnă chestia asta? Creația lui Sam 44. Iată câteva nume care să te ajute. Trimite-le inspectorului pentru a le utiliza către NCIC, regele nebun al nebuniei, cei 22 discipoli ai iadului și John Wittis, și sufocatorul fetelor. P.S. JB, vă rugăm să informați toți detectivii care lucrează bine mai departe. Gândește pozitiv. După capturarea mea, promit să le cumpăr tuturor bărbaților care lucrează la caz o nouă pereche de pantofi dacă pot obține banii. Cu drag, fiul lui Sam. Din 9 august el a început să fie suspectat pentru că a existat doamna asta, doamna Davis, care practic și-a plimbat câinele afară și a trecut pe lângă o parcare. În acel moment l-a văzut pe David, pe dubiosul nostru, cu ceva negru în mână, ce părea să fie un obiect destul de ciudat, adică pistolul, dar mă rog, ea nu și-a dat seama că e pistolul. Și mă rog, psihopatul ăsta se plimba în parcare și studia mașinile. Bine, asta credea ea, că el ar fi studiat mașinile, însă nu o studia pe ea, mă rog, femeia mea s-a dus acasă, totul în regulă, și la scurt timp a auzit niște împușcături venind din acea zonă, a avut loc din nou o crimă și a stat vreo 4 zile femeia mea tăcută până când să meargă la poliție să le explice ce a văzut, că era un dubios care îi se părea ei că studiază mașinile și așa mai departe. Atunci polițiștii ce au zis? Băi, este foarte posibil ca tipul ăsta de fapt să fi avut mașina parcată acolo și să fi căutat o victimă, așa că ce au făcut? Au luat toate mașinile care au fost parcate în ziua aceea în locul ăla. A doua zi, 10 august 1977, au ajuns într-un final și la adresa psihopatului nostru, au trecut pe lângă mașina lui, au inspectat-o puțin și când s-au uitat pe geam, au observat pe bancheta din spate un pistol și au zis, ok, în mașina asta intrăm. Au mai găsit în mașina așa, niște hărți care marcau locurile prin care psihopatul a făcut victime, o geantă plină de muniție și de asemenea o scrisoare de amenințare făcută special pentru un inspector. Acum polițiștii ce au zis? Ok, nu intrăm peste el în casă, de ce? Holurile practic din clădirea aia erau foarte înguste și au zis, băi, chiar nu vrem o confruntare violentă cu tipul ăsta care sigur este sărit de pe fix într-un loc îngust. Nu mai bine îl așteptăm noi să iasă afară din clădire și îl prindem și that's it? În tot acest timp așteptam în primul rând, băi, ok, să iasă psihopatul din clădire și în al doilea rând mandatul de percheziție pentru că aveau de gând să intre și în apartamentul lui. Mă rog, domnul nostru a ieșit din clădire undeva pe la ora 10 seara, s-a urcat în mașina lui și în acel moment doi detectivi s-au apropiat de el. Unul la geamul pasagerului și unul la geamul șoferului cu pistoalele direct la tâmpla lui. Ce face el în situația asta? Zâmbește. Dimineața zilei de 11 august 1977 a fost interogat undeva la 30 de minute și el a început să povestească despre câine, că îi dă comenzi, că de fapt este posedat de un demon. A recunoscut toate crimele, efectiv, nici nu a încercat să se scoată omul meu pe tema asta. A zis, da, ok, eu sunt criminalul, mai prins, fă ce vrei. A fost examinat de 3 ori de 3 specialiști diferiți și, sincer, toți au spus că, bă, omul ăsta este competent, adică nu este nebun, deosebește binele de rău și își poate asuma toate faptele, însă cu toate acestea apărarea a zis, băi, zic că ești nevinovat și lasă să meargă procesul așa cum merge. Însă ce a spus criminalul nostru? Nu, băi, eu nu sunt nebun. Zise nebunul. Eu sunt vinovat și mi-asum toate faptele. Care e problema ta? A făcut un mic show la un moment dat, adică a încercat să se arunce pe fereastră de la etajul 7. Da, asta era fereastra din sala de judecată. Omul meu în timpul procesului a încercat să se arunce pe geam. Mă rog, până la urmă a fost reținut, adică nu a reușit să sară pe fereastră, însă a început să urle în mod repetat. Stacy! Asta fiind ultima lui victimă. Stacy era o... Aș ucide-o din nou. De fapt, ce ceva? I-aș ucide pe toți din nou. După aventura asta a fost din nou examinat, însă din nou au spus, omul meu este perfect sănătos, hai să mergem cu judecata înainte. În timpul acestei evaluări, practic care a fost și ultima, a desenat un bărbat care părea să fie închis, înconjurat de ziduri și scria pe acest desen: nu sunt bine, nu e bine deloc. 12 iunie 1978 a fost condamnat pentru fiecare crimă în parte câte 25 de ani la pucălie. Trebuia să execute
toate pedepsele astea practic consecutiv într-o pușcărie de maximă securitate. Însă minunea a făcut, adică nu minunea, apărarea a făcut practic o minune și a obținut posibilitatea ca el să fie eliberat după doar 25 de ani. Efectiv, eliberare condiționată după 25 de ani pentru tipul ăsta crazy. Fapt sincer, el nici n-ar fi trebuit, după părerea mea, cel puțin umila mea părere, să fie închis în pușcărie. El ar fi trebuit să fie închis într-un spital de specialitate. Criminal, da, nebuni. În 1987, după gratis, a făcut o minune. El a devenit practic creștin evanghelist. Am zis bine? El s-a convertit la creștinism după ce a citit Psalmul 34 din Biblie, o Biblie pe care un coleg de-a lui de pucălie a uitat-o. A uitat-o efectiv undeva prin celulă și satanistul nu ce-a zis, apă, vino încoace. Din acel moment el a spus că nu se mai numește fiul lui Sam, ci fiul speranței. Dacă e viu sau mor, sincer, nu știu. Știu că a stat foarte mult acolo, știu că a îmbătrânit, arată cam așa. Dar acum, la ora actuală, fix, azi, nu știu dacă e viu sau nu. Da, cam asta a fost episodul frumos și mei. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Nu uitați, vă rog frumos să-mi dați un like, comentariu, să vă abonați, să apăsați și voi pe clopoțel să primiți notificări că postăm în fiecare sâmbătă. Also, nu uita că ai posibilitatea de a deveni membru și ai niște avantaje super mișto, adică nu ai reclame, nu ai cenzură, vezi content extra, adică interviuri și poze de la locul crimei și de asemenea vezi orice videoclip în avans cu o săptămână. Te aștept și pe Insta, unde noi ținem legătura, vorbim, îți dau inside-uri care mai de care spicy pe story și de asemenea tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod. Vă super pup frumos și mei și noi ne auzim data viitoare.